Salut fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de GTA 5 online, aici cu Fac Gesato. Sunt și aici, Salut! Taci, mă. Sunt și aici în patul meu. M-am trezit. Mă plac tatuajele mele. Uite aici pe mână, adică pe braț, pe gât, iau pe spate, pe picior, frumos, ca băieții, cu șlapi în picioare. Eu doar cu șlapi în pat, dar nu mai contează. Frizura asta de zici că mi-a pus ăștia castron în cap. O, fratele meu, ce faci tu? Ei, meu frate, beau. Ah. Îți prea supărat. Salută și tu Nu mă băieții. văd cu fac. Salută și tu băieții. Salutare fraților. Bine v-am regăsit la un nou episod de GTA 5 online. Eu acum am băut. Nu mi-am mai văzut gagica de vreo 2 săptămâni. Deci, fraților, aveți grijă de voi, stați acasă, puneți-vă măști când ieșiți pe stradă, una alta, vă știți voi acolo. Te îmbătași, ha? Coronavirus, păi dacă e coronavirus. Bă, fraților, am făcut și aici un mare progres, chiar un mare progres. Hai Foarte mare progres. în garaj. Mi-am luat vreo 3 garaje pline mai cu mașini. Am întâlnit un băiat bulgar, Step Jump se numește pe joc. Și fraților, uitați și voi ce am în garaj. Deci am aici așa. Am un BMW. Orabilă. Taci mă în gură să zic la băieți. Taci mă de te doresc. Deci am un BMW. Am un BMW, cred că E69, nu știu dacă nu zic bine. Frumos aici. Mi-e frică că dacă mă dau prea mult spre garaj, mă scoate afară, nu? Nu stau să mai le scot, să le mai testăm. Uite, asta fuge cel mai repede. Asta e un Nissan GT-R. Nu știu cum să-l dau să nu se vadă așa mai. Așa, aici avem un Subaru. Sultan se numește el. Un Subaru și aici un Mustang. Frumos. Ca tot băieții. Bă, nu mai respira că s-aude. Aici avem un Jeep făcut de off-road. Bă, s-aude. Nașpa. Ia uite, băieți cu căscuță și eu am căscuță și băiatul are căscuță. Așa. Și aici un Yamaha IZF R1. Ca băieții frumos. Hai afară. Jeepurile aveau la fel. Da. Avem o mașină la fel pe moment. Aveam mai multe, dar băiatul le-a vândut, știi, că n-are ce face cu bani. Mi-am cumpărat și o organizație. Bă, ce-s mașinile astea? E un băiat aici. Bă, nu mă omoră. Bă, de ce ești, mă, țăran? Bă, dă-l dracu. Nu mă da, nu te da. Lasă-l de dracu. Futu-i mămicuța în cur. Bă, și vreau să prezint, bă, stai să mă îmbrac. Style. Am aici un... Bușila coroana pe gât. Vă arătă hainele acum. Hai mă, de mai rău, mi plictisești mult, hai să arătăm ce avem de arătat. Am salvat de 3 ori haina asta, să zic așa. Mai e acolo? Nu. Stai că nu mergem cu aia. Comandăm mașina. Un Mini Cooper. Ia uite, fugire și gagicile de la casa mea. Deci asta e casa mea. Frumoasă. Asta e mașina lui frate-miu. Al lui frate-miu. Un, nu știu, ceva Mercedes. Așa, asta este și în spate aici. Și avem o piscină aici. Cât a costat, mă? 700 de dolari? 700 de mii de dolari. Oricum, mult. Și mai am 370 de mii.
Așa, trebuie să comand și o mașină. O comand pe aia de zboară, nu? Eu vreau să intru cu mașina pe piscină. Sau, bă, să comand ăla Lamborghini. Ia ce vrei tu. Păi să ne mișcăm mai repede, știi? Am intrat cu mașina. Hai că comand Lamborghini. Da, nu. Hai, lasă-o pe aici. Bă, ce... Ai, sângele nostru. Lasă-o aici, mă. Unde băgaj, mă? Hai cu a mea. Nu să mă vezi. Lasă, aici avem un Lamborghini. Bă, dacă mi-e zgârite, un Gala, nu știu cum se numește în realitate. Galardo. Galardero, nu știu cum mai. Mă, nu vine mă să te uit odată. Mi-o zgârie ăsta. Cam așa e interiorul. A, mă, unde ești? Nu să mă vezi. Na, copușii. Ești cu ea în piscină, hai să mergem. Că durează mult videoclipul. Unde e mă odată? A, mă, că durează mult să-l fac. Dă timpul la mea. Bravo, hai odată. Durează mult să-l uploadezi. Nu veni cu mașina, dă-te jos. Mi-o zgâri. Hai, urcă. Urcă-mă odată. Panica de fund, puțină sună. Să văd cât de bine știi tu să duci. Oricum, mașina mea neagră te duce mai tare din declar. Nu o să duce. Vă minte aici. Bă, Bă, țară ca mea când prinde la maxim. Bă, e unul sus. Să nu mai... bă, nu mă pot, vrei să facem intervenție? Uite-mă de aici. Oricum, dacă... Nu... Mă enervează că nu se vede bine pe filmare, știi? Și mai... Opa. Ok, lasă de eu pe ăla. Vă uităm și interior. Că mi-e băieți de față. Da, că o făcui. Nu știi să conduci. Du-te, mă, de ce mi-a enervat. Da. O vrei să conduc și eu. Lasă că, uite, ajung să rămân la garajul ăsta. O să singur. Te dă de jos, nu? Așa, mai am aici un garaj. Bubăi și mașina mea. Ca să mergem cu aia care zboară. Și avem așa, avem un Mercedes, nu mai știu, GL Class, sau GL, nu știu, ceva mare. Știți dumneavoastră știți. Și ăsta e un, cred că un Seat Cordoba, dacă nu zic. Este de drifturi, l-am făcut. Frumos așa, și la funduleț. Wow. N-am cu ce bubui. Ai cu ce bubui mașina? Am multe. Hai că mă ciuru ăștia. Mă ciuru ăștia. Copii. Mi-a dat deja pană. Ia o să. Deja mi-a făcut pană. Unde ești? Unde ești, mă?
Aici. Unde e aici? Spre casino, mă duc la casino. Bă, de ce nu vii mă să stai cu mine? Să futu de rec cu videoclipul cu tine. Sar tu ca prost în mașină, că n-ai ce face. Pe unde ești? Hai. Păi hai. Hai. Unde? Dacă tu plecași ca fraierul? Hai la mine aici. Nu e unde faci. Păi plecași ca fraierul, te duci la casino tu, că n-ai ce face. Dar mă duc la mine. Da, nu te duci în cur. Am zis că mergem frumos, să arătăm și noi la băieți ăstea. Dar arătam bogății, eu așa. Hai odată. Of, mama. Ce-ai mă la 8 produse, bă? Trebuie să mor și eu că mă ia poliția pe aia. Cum a picat ăsta așa cu mâinile pe spate. Handicapat. Bă. Pută mașinălă. S-a dus dracu căștile mele. Trebuie să sun la ăsta. Hai aici unde sunt eu. You need something, huh? One of your rides? Let me know. I'll bring it to you. Ce-ai dat la o bucărie? Bravo. Hai odată. Ai auzit? Bă, mă, tu besi. Nu mă opri ăla că să vede focul. Force Mutual, how can I be of service? Mamă, 3000 mă costă să fac aia. Fută mașina. Avem aici o mașinuță cumpărată. Hai mă sus. Te urcași? Nu. Făcută, Cum ai putut tu să dai câștigată toate la- toate la- câștigată la rata. La rata norocului. Și face cam așa. Deci Wow. merge bine, nu? Pune și tu checkpoint la ăla al meu. Domnul, tu ai? What's up? Pune și mie checkpoint la garajul meu. Deci eu am 3 garajuri în total. Și am 5. Du-te mă, că minți. Am 1, 2 și cu ăsta al 3, gen și casa, cum ar deveni. Și văd că mai e cineva la. Și mai am aici o organizație. Vedeți cum se numește organizația mea? Brazers Club House. Bravo. Am vrut să pun, începe cu P, Hub. Nu ai voie să spui chestiile astea, știi, nu? Da, club, știi, dar nu prea a mers. Nu prea a voie. Interiorul la mașină. Și pe muistul ăsta aici. Ești conduci? Ce? Bă, ce mă enervează asta. Mi-mi place că are roata mai mare pe spate și pe o față mai mică. Și mai avem aici un garaj. Adică trebuie să bag și pe asta. Hai, fă, intră. Deci aveam așa, aveam un BMW. Nu mai știu ce aveam. Și vreau să-mi iau un chopper, acum. Și aici am așa, am frumos, am Lamborghini, Gala, nu știu cum, Gala, cum dracu să numeam? Dați-mi un follow pe Instagram. Du-te, Orec. Andrei TST.
Prostici, mă. Și avem aici un Mercedes AMG. Frumos. Ieșim cu ăsta pe stradă acum, nu? Aici ceva de teren. Bă, oprește-mă alea de teren. Că se aude. Hai, urcă sus. Urci sau nu urci? Da, te... Bă, ce faci mă la microfonul ăla? Bă, ești prost rău, dă-te mă. Și zici că de ce nu mai filmez eu de mult? Păi uite, ai cu cine filma, hai urcă o dată de teren. Să te dau. Ce rău de joc, bă? Bă, ce faci mă la microfonul ăla? Mui! Mui ei tu. Hai urcă sus, unde ești? Bă, ce păi faci mă la microfonul ăla? Ce faci bă la microfonul ăla, prostule? Ce faci mă la? Ce mă? Mi-a căzut căștile. Ești prost. Numai tu te auzi. Taci în gură, nu mai comenta. Bă! Bă, ești prost. Dă-i două petale aici, în gură. Mai încet. Te auzi prea tare. Dă-i două Flyer. petale aici, în gură. Bă, dă-l mă dracu de microfon. Ba pula el. Și eu nu mai pui la gură dacă va să facă. Mai. Bagi în gură, pe cum să nu. S-a dus dracu și asta. Am parcat aici. Băi, mi-e sos să mă pula. Scrie pe ea V12, dar aia nici nu duce până la... Vedeți? V12. Nu prea merge. Cam, am mai avut un am 4 uși, dar am vândut-o că nu mi-a plăcut. Mergea foarte încet. Bine, ca cât de merg bine e mai bine. Te-am pupat, frate meu. Bă, hai să-ți arăt și ce mașină ai tu. Mergem cu asta sau mergem? Urcă sus. Urcă Da, sus. frate, mergi. Urcă sus odată. Hai că deja sunt 17 minute. Bă, urci sau nu urci în pula mea? Nu, că eu presiun noi acum. Mamă, bă, ai cu cine filma, mă? Dai. Mă văd prostă. Pune checkpoint. Bă, mi-am somn să-mi fac piciorul. Wow. Mișto de tot. Ești nebun. Ia zi ce titlu să pun la videoclipul ăsta. A? Zi ce titlu pun la microfon. Da. Stai că știu eu ceva șmecher. Știi tu, Nu facem padre. o pudă. Ce? Nu facem o pudă. Da. Mă, nu, un titlu să-l pui, ne-am ajuns. Ne-am ajuns, da? Da, da. Da, mă, ne-am ajuns noi. Ne-am ajuns. Avem case și mașini. Nu, facem și noi un clickbait, știi? Oh. Hai, invită-mă înăuntru. Crezi de aici, stai. Cum? Avem Deci. și sună-mă la... Cu bagar, mă, omul. Unde suni?
Te duci spre ușă. Te duci spre garaj. Și băiatul aici, care a avut bani, la fel ca și mine, și eu am investit banii, Și am avut mai mulți bani decât tine. n-ai avut mai mulți bani ca mine. Bă, Du-te unde aici. Și a și el aici ce e mă ăsta? Un Nissan pick-up, nu știu ce e. Sau Ford. asta e Ford cu aia. Nu asta e Ford, Nissan, asta fraier. Jeep-ul ăsta ca și mine. Și Ford Fiesta. ești prost cu Ford-ul tău, Fiesta. E un Nu, Mitsubishi Lancer, se numește. Mitsubishi Lancer. Și aici un, Și e un Suzuki. da, un Suzuki, dar nu știu ce. Și cam atât, și mai am pe garaj ăla. Și mai ai aici un BMX și un mountain bike. Și eu la fel. Păi stai că mai am un garaj, dar n-am pus eu să-și ia garajul ăla, că așa nu și lua nici la an. Bă, fraților, cam acesta a fost videoclipul. Ne-am ajuns, mâncăm aștare vostru, aveți grijă de voi, cu coronavirus. N-am niciun glonț, uite Fuck, și tu. coronavirus. Da, trebuie vă mulțumim că v-ați uitat la poștirii noastre și vă pupăm. Pa, pa. Deci, a fost cam de rahat videoclipul ăsta. Dar vreau să facem așa, o scurtă prezentare la ce avem și noi aici. Dați-mi un follow pe Instagram. Du-te, Marek. De prost. Andrei TST. Ești un prost. Să-mi vedeți cum am tuns. Singur. Vei posta și unde ai întuns? Da? Ești prost. Hai, v-am pupat, fraților, pam, pam! Vă, fraților.